Lasă asta mai târziu. Hai mă, să alegi la mulți ani, Zici că e ăla Wolverine din X-Men. băiatul, 5.000 ca să-i trimis să termine, domnul loc mai băieți. Uite, duminică e bobotează, mă, puțin mai Dumnezeu, dați-mi la 5.000 ca să-i trimis. Ia o bucată de pâine, mă, gânam. Dă 5.000 să iau o bucată de pâine. Te rog, mă, uite, steau aici, uite. Dă 5.000, băi, băiatul, uite, duminică e bobotează. De ce mai sărac de el, cum nu cer mie bani? Dă 5.000, mă, dă 5.000 să iau o bucată de pâine, o jumătate. Dacă mai cânti un pic. Mai câți cu o dată? Uite acolo, dă fata 5.000, cu 10.000. Auzi, mă, da, 10.000. Ia cântă. Da, dai și mi-a dat 5.000, dai și m-a dat 5.000. Te bag pe internet să mă vedete ce fac. Da, să mai cântă, mă, da. Hai. Steaua sus răsare, Tu ești. ca o taină mare, steaua strălucește și lumii vestește. Steaua sus răsare, ca o taină mare, steaua strălucește și lumii vestește. Hai mai lungă asta. Merge după rată, pe Domnul să bată, steaua strălucește și lumii vestește, steaua și pornire, Scadă-și. Tatăl